Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 1 până pe 5 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici lângă mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine către mine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Pești, în perioada 1 până pe 5 iulie. Ce trebuie voi să știți? Ce este important de știut pentru dragii mei din... Sunt foarte multe... Stați. A rămas una aici. Dorința inimii. Încă o carte, te rog. Am stabilit decât 2 cărți. Încă o carte. Pentru dragii mei din Pești, perioada 1-5 iulie. Da. O dorință a inimii și un plan înțelept. Se pare că de multe ori, pentru a avea succes pe orice plan al vieții, ai nevoie de un plan, de foarte multă meticulozitate, de foarte multe căutări, de o strategie implicit. Pentru că asta vă poate ajuta să descoperiți noi direcții, noi drumuri. Cât privește această dorință a inimii, spune că ar trebui să, de fapt, traducerea în sine ne vorbește, cântă pe melodia inimii tale pentru că ea știe ce îți dorești cu adevărat. Asta îmi vorbește foarte mult de intuiție emoțională, de a fi autentic, de acea busolă interioară, adică să urmați în această perioadă ceea ce voi simțiți cu adevărat, nu ceea ce trebuie sau ceea ce pare neapărat logic. Pe de altă parte ne vorbește, cum am mai spus, de planificare, de a construi succesul prin, nu te bazezi doar pe intuiție, prin cercetare atentă, prin strategie bine pusă la punct, pentru că în felul acesta ți se vor dezvălui noi drumuri, noi direcții, îmi cer scuze pentru bâlbâială. Aș vorbi așa per general, uitându-mă la ambele energii, că e vorba de ceva mult mai practic. E o perioadă în care voi să vă planificați, să analizați, să faceți strategii și, în general, să puneți lucrurile pe fondul, să le gândiți pe termen lung. Da? E cumva o combinație între intuiție și strategie. Aceea de a-ți urma inima, dar nu acționa haotic, și combină cumva intuiția cu planificarea inteligentă.
Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în perioada 1-5 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 9 de spade, 6 de cupe, 7 de spade, un rege de monede și surpriza, interesant. Să știți că sunt energie, avem săbii, da? Deci avem partea asta gândirii, rațiune, logică și desigur avem și cupe, care reprezintă exact partea emoțională. Hai să clarificăm. Clarificăm 9 de spade pentru dragii mei din Pești, perioada 1-5. Clarificăm 6 de cupe. Te rog. Clarificăm 7 de spade. Imediat a sărit. Clarificăm rege de monede. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să o luăm cu partea profesională. Dragilor, pe partea profesională se pare că e o perioadă destul de zbuciumată pentru voi la nivel mental. De ce? A apărut o schimbare bruscă la care nu v-ați așteptat. Avem roata destinului. Ori că v-ați bazat voi prea mult pe noroc, mai puțin pe ceva practic. Ceva s-a întâmplat aici. Că a fost o restructurare, că nu știu, o schimbare total neașteptată la care ori voi n-ați reușit încă să vă adaptați, ori pur și simplu aceste situații noi, ca schimbarea locului de muncă, mutarea într-un alt oraș, cineva v-a spus poate de o ofertă mai bună. Cert este că aici această schimbare neașteptată a dus la starea voastră mentală cu 9 de spade. Sunteți mult mai stresați, mult mai anxioși. Când e vorba de viața voastră profesională, se pare că există o îngrijorare destul de excesivă. Vă temeți de anumite greșeli, vă temeți de anumite eșecuri și simțiți așa ca o mare presiune la nivel mental asupra voastră. Lucru care vă face să nu acționați. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă. După cum bine vedem aici, e bine să vă ascultați și intuiția, să vă ascultați și sufletul ce vă spune, dar în paralel nu vă pierdeți, păstrați un echilibru și nu vă pierdeți în, cum să spunem, în toată această gândire dusă la extrem, în toată această teamă. Luați lucrurile pas cu pas, gândiți-le, căutați informații, pentru că pe măsură ce veți obține acele informații, indiferent de ce situație traversați în acest moment, o să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă și dintr-o altă lumină. Ce pot să vă spun? Schimbarea importantă care a survenit în viața voastră profesională nu este întâmplătoare. Nu este întâmplătoare. Dacă vorbim de bănuți, avem un 6 de cupe. Un 6 de cupe care vorbește de niște posibile câștiguri venite, nu știu, interesant aici, venite din, nu știu, de un sprijin financiar, ceva din trecut, ceva în care voi ați investit înainte și care în sfârșit începe să primiți și beneficii.
Acum, de unde vine acest 6 de cupe? Ia să vedem așa, să facem un scurt istorial. De la un 10 de spade, pusnicul, zodia fecioară, zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător și un 4 de bâte. Interesant. Dragilor, eu cred că vorbim de ceva care s-a prăbușit. Ceva a fost foarte greu din punct de vedere financiar și chiar poate și emoțional. Pusnicul în această situație ne vorbește de nu neapărat că ați fi acționat, ci mai degrabă v-ați retras, poate, ați învățat, poate, din această experiență și deciziile voastre la nivel material, financiar, se pare că vor fi unele mult mai reci. Da? Mult mai reci. De ce? Pentru că vă doriți o stabilitate cu acest 4 de bâte. În cazul acesta, ce ne spune 6 de cupe? Un soi de revenire la un echilibru după o perioadă destul de grea. Aș spune că, așa cum am mai spus, un sprijin care vine din trecut, un sprijin care poate să vină dintr-o zonă familiară vouă. Ceva, voi vă reconectați din punct de vedere financiar cu ceva stabil, cu ceva sigur. Și eu aș zice că e un proces bun de ieșire dintr-o perioadă dificilă. Desigur, nu oricum, trebuie să luați decizii corecte, iar astea chiar vă pot aduce o anumită stabilitate financiară. Nu știu, e ca o revenire la echilibru după toată această perioadă agitată, dar care vine, cum am mai spus, posibil sub forma unui sprijin al cuiva. Nu știu, putem vorbi și de lucruri de valoare, cu o valoare mare, unde voi puteți obține niște bănuți. Ei, pe partea asta a relației aici avem un 7 de spade, provine de la un 3 de cupe. Ei, voi, dragilor, cei care vă aflați într-un cuplu, aș spune că apare o lipsă, voi simțiți o lipsă de deschidere. Aveți senzația că sunteți înșelați. De ce? Datorită acestui 3 de cupe. Probabil că partenerul vostru cam exagerează cu distracția. Poate că ignoră anumite aspecte importante ale relației. Acordă mai multă atenție unor anumite persoane și mai puțin vouă, ceea ce pe voi, logic până la urmă, vă poate duce cu gândul la a fi înșelați. Și vă frământă acest lucru în această săptămână, în aceste zile. Acum știți cum e, că toată această lipsă de deschidere sunt situații în care simțiți că adevărul vă este ascuns, că există o lipsă de sinceritate și că poate partenerii voștri nu spun tot ceea ce gândesc. Simțiți că a apărut o tentație în viața voastră de cuplu, a apărut o anumită discreție și e posibil ca voi în acest moment să fiți în fața unei alegeri destul de dificile legate de fidelitate sau de responsabilitate. Adică ce este mai important pentru voi? Indiferent ce, voi să fiți responsabili, să vă faceți partea voastră în relație,
sau să vă lăsați afectați gândind. Eu nu zic că poate să fie sau nu poate să fie. Asta depinde de la situație, mai ales că este și o lectură general colectivă, dar este clar că cumva partenera are o lipsă de interes vis-a-vis de relația voastră și acordă un interes cui nu trebuie. Cei singurei, un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care, ce să vezi, vine de la un 10 de monede. Dragilor, voi sunteți foarte interesați de cineva care are o situație financiară nu că bună, foarte bună. Posibil să aibă o firmă foarte mare care s-a moștenit din generație în generație. Posibil să fie cineva care reprezintă pentru voi, cel puțin, un anumit interes sau vă arată o anumită stabilitate care a trezit interesul vostru al celor singuri. Sunteți foarte interesați de această energie în această perioadă și eu aș spune că e cineva foarte matur, foarte stabil, care a apărut în viața voastră sau va apărea în acest timp. Dar să știți că eu aș spune că nici voi nu sunteți mai prejoși, unii dintre voi, și voi aveți la rândul vostru o stabilitate personală, așa că întâlnirea cu această persoană serioasă care are viața pusă în ordine, da? Sau întâlnirea cu cineva care caută, la fel ca și voi, o relație stabilă, o relație matură, și are această dorință, poate, nu știu, de a-și construi o familie, un viitor mai sigur, este cumva gând la gând cu bucurie, ca să spunem așa. Pentru că voi, de fapt, asta vă doriți. Posibil, într-adevăr, să aveți și niște standarde mai ridicate, așa, când vine vorba de ales pereche. Surpriza perioadei o aduce un cavaler de monede, lucru care se mișcă lent. Provine de la Marele Preot, cineva din zodia Taur. Deci persistă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acest cavaler de monede pe surpriză îmi vorbește de o anumită stabilitate, dar ceva ce va cere răbdare, ceva ce va cere să faceți pași mici până ajungeți la rezultat. Faptul că provine din Marele Preot, asta îmi spune că trebuie să dați dovadă de un dram de înțelepciune, de anumite reguli, pentru că, nu știu, aș zice că posibil să vă vină și niște responsabilități. Pe de altă parte, eu aș mai spune că voi ați învățat anumite reguli, anumite structuri, poate chiar de la un mentor, o mentoră, cineva care va da niște sfaturi foarte înțelepte. Acum, mai putem vorbi și de anumite contracte, anumite decizii din partea unor instituții care aduc un progres lent, este adevărat, dar foarte stabil, mai ales pe muncă. Faptul că veți putea însă și să câștigați, nu știu, un ban câștigat cinstit, onest, e ca și cum voi veți învăța cum să faceți lucrurile corect, în așa fel încât ceea ce voi vreți să construiți, chiar dacă este mai încet, dar este sigur. E un fel de nu e grabă, nu e risc, dar trebuie să dați dovadă de mai multă disciplină, de mai multă structură, de mai multă consecvență, iar se pare că rezultatele nu vor lipsi pe termen lung.
Haideți să vedem acum un mesaj de final pentru voi, dragilor din Pești, perioada 1-5 iulie. Drumul care te găsește pe tine. Vorbește de destin, de ghidare, de aliniere și spune așa că unele direcții apar doar atunci când tu ești pregătită să mergi pe el sau pe ele. Interesant. La voi, dragilor, acest mesaj eu l-aș vedea mai degrabă un mesaj de destin, dar activ. Cumva ceva care a întârziat, intenționat, până când voi ați fost cu adevărat pregătiți să se întâmple. Cumva direcția apare doar atunci când voi sunteți pregătiți să mergeți în această direcție. Așa că atunci când drumul vă găsește pe voi, asta înseamnă că nu trebuie să forțați lucrurile, pentru că viața se așează singurică pe direcția care trebuie și că există un timp corect, să-i spunem așa, atunci când nu există o întâmplare haotică, ci pur și simplu atunci trebuie să vină. Așa că, cel puțin în această perioadă, eu aș spune că blocajele care pot veni în calea voastră, de fapt, nu o luați ca pe niște pedepse, ci pur și simplu ca pe o pregătire. Da? E ca și cum mai spune, drumul potrivit nu vine până când voi nu sunteți pregătiți. Da? Acest drum ajunge la voi fix atunci când voi chiar sunteți capabili să mergeți în această direcție. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, desigur, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.